Gălăgina mea împărățit. Trebuie de capitan și gălăgie cu cai. Anume? Macedonia. De la Macedonia până aici n-ați avut loc cum să vă opriți? Am avut loc să ne oprim, dar aici am auzit că apele sunt mai răcuroase, fânieți mai gustoase, fete mult mai frumoase. De adevăr că sunt casele mai bogate, ferețele mai gustoase și apele mai răcuroase, dar pentru caii voștri răpcigoși și pentru a noștri că sunt mai frumoși. Caii noștri nu sunt răpcigoși, frumoși ca o floare din grădină ce nu poate fi uitat niciodată. Diseară voi porunci să vi se taie capul cailor voștri. Nu să nu, să-l pasă. Jos cai! Ce congres, ce congres? Mai uitați mai deloc de unii? Mai deloc și mai deloc nu spune lor. Și mai deloc? La Trasanleu, ca unii badra și cu leu, ca și porc, cu unii cu cărți tineri. Mai uitați autorizați la caia? 99 și cu 1. 101. Jos cai! Vă urează la mulți ani, sănătate!